Salutare toată lumea și bine m-am găsit la episodul 5. Aici eu am făcut o modificare. Aici eu m-am mutat. Am făcut o modificare la față. O să o fac înapoi. Nu se vede bine deloc. Parcă sunt desenat. O, da. Parcă sunt desenat. Și eu m-am mutat în altă cameră. Sunt și eu mai liber și vă rog să apăsați butonul de like și să vă abonați. Episodul ăsta o să-l facem un pic mai scurt pentru că, da, se oprește filmarea instant. La 1 minut și ceva. Se oprește instant și o să facem mai scurt episodul ăsta. Aici eu m-am mutat. Aici sunt niște minioni. Nu cred că se vede bine. De la modificarea asta. Nu știu, se vede? Nu se știe. Eu am făcut modificarea asta să fie un pic mai tare. Și vă rog să apăsați butonul de like și o să închei acest episod și pa, pa lume!